Salutare YouTube! Mă numesc Edi și bine ați revenit la al doilea episod din Minecraft. Astăzi ne vom juca Hunger Games. Deci să începem. La ce arenă să ne băgăm? Da, nu prea avem la ce arenă să ne băgăm. Aici, în a 6. Așa. Să vedem. 4, 3, 2, 1. Go, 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 go! Oh, da, sabe de aran. Oh, da. Uitați-l și un diamant. Bun, cred că e bine. Să văd pe acela. Unde crezi că fugi? Vedem unde s-a dus. Wow! N-am mai fost pe mapa asta până acum. Nu știu cum l-am luat pe ăsta. Da. Și era atât de bine dacă putem. Wow! Cât de prost să fii să nu umbli și erau ceva pe aici. Cât de prost să nu fii să umbli în cufără. Bun. Ce? Cum? Nu se poate. Ce sabie avea? Of. Minghem. Așa. Da, și cum nu mai am la cearnă să mai intru. Minunat. Uite, aici. Era 11. O, nu iar mapa asta. Hai, frate, bune. Oh, ce mă poate enerva mapa aceasta. 7 player, 8 player, 10 player. Haide. Așa, 11, 12, 13, 14. Intră foarte repede playerii. Asta e prima sau a doua oară când mă joc Hunger Games. Nu am mai jucat, am zis să încerc să văd cum e, dar nu știu care e diferența dintre Survival Games sau Hunger Games. Da, haide să dăm cu... A trecut și norul. Ce-mi place să mine. Cât suntem, frate? Ah. 18, bun. O, ce? Am avut lag, nu se poate. Sabe, măcar am dat de sabe. Acum dai și fugi. Ah! Am uitat, asta e parcur. Oh. Nu-mi place asta. Oh, mai dă și el al mine. Deci urăsc mapa asta. Oh, urăsc. Nu-mi place mapa asta de nicio culoare. Unde a fugit? LOL. Nici aici nu-i nimica. Oh, nu de parcă în mine. Ah, shit.
Da, și de la asta m-a scos. Of. Cred că video următor va fi cu League of Legends. Iar după va fi Counter-Strike. Și nu mai știu ce să mai fac. Mai vedem. Mai e până atunci. Nu prea unde să intru. Suntem în game. Dar niciuna. Niciuna. Am de la toate și toate sunt ocupate. Doamne. Și serverul e full. Da. Unde? A, uite acolo. O, da. Deci, unde... Pe mapa asta chiar n-am mai fost. Nu știu cum este. Da, hai să încercăm și pe asta. Unde sunt cuferele? Ah, păi sunt prea puține. 11 cufere, 12 playeri și... Câte e? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 cufere, cam așa. Nici pe player. Da. O, da. Ajunge 20 de playeri. Sper să nu mai intre. Da. Ce ziceam? Haidem o dată. 5, 4, 3, 2, 1. Acum. Sabie, să fie. Și cizmele mi le-a luat. Până pot să mă uit. Ui. De ce n-am prins eu sabie? Nu, ăla cred că avea sabie. Uite-l. Nu, n-are sabie. Cred că, da, gata, știu mapa. Da, o știu. Undeva sus, pe dealurile alea, sunt cufere. Se duc toți degeaba acolo, că nu e niciun cufăr. Da, gata, mi-amintesc mapa. Cred că aici câștig, știu mapa pe de rost. Să vedem. Trebuie să ajung la lianele alea. Chiar nu prea pot. Așa. Mergem sus pe ce? Da, deci puteam să jur că aici... Nu. Da, bine, gata. S-a blocat. Stai acolo. Gen parkour, lol. Nu înțeles de ce... E unul acolo și vânează pe ăla. Cufere, câteva cufere știu că mai sunt pe sub apă. Nu. Nu sunt aici. Acolo să fie cufăr, n-are cum să nu fie cufăr. Deci ar mai fi făcut faza aia. Pe bun. Da, avem ce... Da, e un cufăr, îl văd. Da, avem ceva de mers. Bine că a fost bug. Așa. N-am cum să vin acolo. Trebuie să traversez tot dealul ăsta. N-am cum. Prea complicat. Nu, poate. Mai fi deja până aici.
Acolo se termină. Cred că o să mă duc acolo unde am văzut eu de a fost bug-ul ăla. De am văzut prin hartă. Dar e ceva de mers. Poate în casa asta. Eu zic că trebuie să fie ceva aici. Să vedem până după ea. Încercare, ceva. De ce am mai făcut casa asta? Că nu-i nimic. Doamne. Nu-i nimica. Nici pe lângă noi. Oh, nu. De ce trebuie să mă întâlnesc cu ăștia doi? Ea trebuie să fac asta. Mă omoră. Vedem. Nu, așa. Acum o luăm pe lianul ăsta. Așa. Trebuie să găsesc și eu un. Și aici se pune. Nu se pune. Să vedem. Cufăr. O, da. V-am zis că n-am cum să nu găsesc un cufăr. Și ce nu se poate? Gol. Nu. Da, cred că mă duc degeaba pe aici, că au fost deja unii. Dar știu că dacă durează mai mult Hunger Game-ul, după se fac chiar coferile. Mai multe chestii în ele. Să vedem că pe aici. Corabie. Mâncare îmi trebuie, n-am. Doar mâncare să găsesc. Dar sunt atât de sărac încât nici mâncare n-am. O, nu. Ar bine că m-am împins. Ce sabie are? Se poate. Nu, lasă-mă în pace. De ce? Of. Vedem. Facem, nu? Cât sunt aici? Vreți să vedeți că dispare imediat? Gata. Bun. Vreți să vedeți cum apar playerii? Gata. Magie. Da, dar acum dați-vă că nu mai vedem. Așteptăm să intrăm la alta. Da, cât să așteptăm? Bune, niciuna nu e. Niciuna. Înainte mai era una, două, dar acum nu e niciuna. Nici nu mai știu unde să mai duc. Da, ce? Trebuie să apăs așa, am apăsat. Dacă apeși pe busola asta, dispar și apar pe ea. Pare că toți se strâng aici, pare că aici va fi. Da, nu știu. Nu prea cred. Bune, dar niciuna nu e. Niciuna. Cum să nu fie niciuna?
ăștia ce fac? Ia, a intrat cineva la una. Aici, aici. Așa. Yeah. Mapa asta chiar că 22, 23 și încă unul și facem LOL. 3, 2, 1. Scufăt. Scufăt, scufăt. Nimic. Doamne, dacă de aici, dacă aveam busola asta, acum ce bine era. Oh, nimic. Au, a și dat unul în mine. Cu bune, nici măcar n-am stat un pic că mă și omoară. N-am nimic, mă, nu mai dau nimic. Doamne, dar cu ce m-a omorât? Că n-avea sabie. Nu avea sabie. Oh. Iar stăm după ăștia. Aici, aici. Arna 13. Poate aici a prins și o cufere. 18, 20, 21, da, cred că intră toți. Păi, ce să mai... Dar mereu se oprește la 21. Ia, 22, 23, încă unul, încă unul. Nu mai, gata. Pe bune, nu știu. Niște săbii, ceva. Nu, mi-a dat o plată așa. Ei, e și asta bună, dar ce să faci? Deci mapa asta chiar nu știu. Ai, frate, iară dă ăsta mine. Cu mâna dă ăsta mine. Pleacă, mă, de aici, că n-am nimic. Pleacă, mă, că nimic n-am, nimic. Mor tu. Vedem cum ies de aici. Nu știu mapa și habar n-am să fac. Stați-vă la el. Stați-vă să ține pe mine. A, e și unul cu sabie. Deci se ține la după mine să mă moare el cu mâna. Fugi, mă, fugi. Dacă știam măcar cum se iese de aici. Habar n-am. Mai pleacă. Uite. Să fugi. Dacă știi cum. Păi, cât sunt aici, cât sunt acolo. Să dă cu arcul în mine. Mor, mă, mor. O, nu, cât te are. Și m-a omorât. Da. Minunat. Păi, ce să vă spun? Cam atât pentru video ăsta. Nu am câștigat niciun, dar mie îmi place, chiar îmi place cum fac videourile. Dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe și un comment. Și să vă spun bye bye. Ciao.